nicio rețetă perfectă. Cred că nici eu, nici tu n-am mai fi eșuat. Nu ai avut indicii, mintea n-a funcționat cum o știi, pentru că inima ți-ai ascultat inima. Sunt zile când te-am întins de capcane și clipe intense ce-aș vrea să nu se termine. Când pas cu pas ne avântăm în iad, până la ultima suflare. Pas cu pas mă plimb prin lumea ta. Știu că fac parte din ea. Te-ai întrebat vreodată curajul de unde vine atunci când nu poți vorbele să le legi? Și când mi-aduc aminte, mâna ți-am luat șoptindu-ți, poți să mă duci unde vrei tu, că eu m-am pregătit. Sunt zile când te-am întins de capcane și clipe intense ce-aș vrea să nu se termine. Când pas cu pas ne avântăm în dans, până la ultima suflare. Pas cu pas mă plimb prin lumea ta. Cetățene Ali Adnan, de bunăvoie și nesilit de nimeni, iei în căsătorie pe cetățeana Poenaru Ruxandra Nicoleta? Da. Mi-l stăpânesc, e atât de simplu să-mi spun te iubesc la orice. Cetățeană Poenaru Ruxandra Nicoleta, de bunăvoie și nesilită de nimeni, iei în căsătorie pe cetățeanul Ali Adnan? Da.